Noi reguli pentru buletinele românilor ar putea apărea în curând potrivit unui proiect de lege. Pe lângă datele care apar în prezent pe actele de identitate, respectiv numele și prenumele titularului, sexul, cetățenia, codul numeric personal, printre altele va apărea atât grupa sanguină cât și factorul RH. Măsura este necesară potrivit inițiatorilor, deoarece cunoașterea de către personalul medical a grupei sanguine și a factorului RH este esențială nu numai pentru victimele accidentelor rutiere, ci și în cazul bolnavilor cu diferite afecțiuni care se prezintă sau sunt aduși la unitățile de primiri urgențe în stare de inconștiență sau imposibilitatea de colaborare sau chiar fără aparținători.